Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Declinul carierei lui Halil Ibrahim nu a fost imediat, ci s-a dezvoltat lent, pe fondul unor decizii greșite și tăceri care cântăreau mai mult decât orice cuvinte. Înstrăinarea sa de Slatirkoglu a marcat începutul unei schimbări pe care puțini au văzut-o venind. Ceea ce părea o separare profesională a devenit o reflectare a deconectării sale emoționale de public. Halil Ibrahim, admirat cândva pentru autenticitatea și accesibilitatea sa, a început să fie văzut ca o figură opacă, lipsită de scânteia care îl dusese în vârf. Strălucirea lui sa este un pat pe măsură ce strălucirea lui Slatirkoglu devenea din ce în ce mai strălucitoare. Slatirkoglu, pe de altă parte, nu a avut nevoie de gesturi mărețe pentru a-și demonstra integritatea. Tăcerea ei a fost strigătul ei cel mai puternic. În timp ce Halil Ibrahim a făcut pași greșiți pentru bani și faimă, ea s-a agățat de arta ei cu convingerea că publicul nu doar o respecta, ci și sărbătorește. Loialitatea emoțională dintre Slatirkoglu și publicul său a devenit mai puternică, în timp ce Halil Ibrahim a pierdut teren. În ochii publicului, ea a devenit un simbol al coerenței, în timp ce el părea să navigheze într-o mare de contradicții. Concertele lui Halil Ibrahim, cândva pline de energie și fervoare, au început să se însuce. Legătura pe care o avea cu publicul a devenit forțată, de parcă nu mai știa ce emoții să transmită. Arta, care a fost cândva un refugiu pentru el, a devenit o etapă în care propriile sale decizii l-au bântuit. Lipsa autenticității a început să se vadă chiar și în vocea lui, de parcă ar purta povara regretului. Publicul, mereu intuitiv, și-a dat seama rapid că ceva s-a stricat. Una dintre cele mai mari greșeli ale lui Halil Ibrahim a fost subestimarea rolului lui Slatirkoglu în creșterea sa ca artist. Ea nu era doar o parteneră de scenă, ci o forță care îi echilibra excesele și îi sporea virtuțile. A ignora contribuția lor a fost ca și cum ai tăia rădăcinile unui copac și te aștepți ca acesta să continue să dea roade. În loc să prețuiască această legătură, Halil Ibrahim a decis să urmeze proiecte care promiteau faimă imediată. Dar ceea ce a câștigat în vizibilitate, a pierdut în profunzime emoțională. Relația dintre Halil Ibrahim și Slatirkoglu nu a fost niciodată doar o poveste profesională. Pentru public, acestea au reprezentat o armonie emoțională care a depășit ecranul. Când acea legătură a fost ruptă, impactul a depășit domeniul artistic. A fost ca o trădare personală. Halil Ibrahim credea că ar putea înlocui acea magie cu fețe noi, contracte noi, povești noi. Dar chimia nu este negociabilă, iar ceea ce este construit cu onestitate nu poate fi înlocuit cu artificii. Fiecare decizie luată de Halil Ibrahim, luată din ambiție, l-a îndepărtat de esența care l-a făcut special. Arta nu este susținută pe baza interesului economic, necesită angajament emoțional. Transformând relația sa cu Slatirkoglu într-o tranzacție, Halil Ibrahim s-a dezbrăcat de adevărul său interior. Publicul, sensibil la aceste disonanțe, a început să-i închidă ușa. Nu era doar o chestiune de calitate interpretativă, ci de etică, de fidelitate față de sine. În timp ce Halil Ibrahim continua să caute scurtături, Slatirkoglu a rămas ferm, ca un far tăcut. Profesionalismul ei, eleganța de a nu răspunde provocărilor au făcut din ea un exemplu de forță. Ea a înțeles că adevărata etapă a unui artist este conștiința lui. În acel spațiu intim, unde nu există lumini sau camere, se decide adevărata valoare a unei cariere. Și Slatirkoglu a ales să fie fidelă adevărului ei, chiar dacă asta însemna izolare temporară. Halil Ibrahim, pe de altă parte, a început să se piardă în imaginea pe care și-a creat-o. Nu s-a mai recunoscut în rolurile pe care le-a acceptat, în etapele pe care a călcat sau în interviurile pe care le-a acordat.
Onestitatea interioară a fost retrogradată într-un colț întunecat al sufletului său, redusă la tăcere de zgomotul de aplauze prefăcute. Încetul cu încetul, a înțeles că faima fără autenticitate este doar o cușcă aurită. Și în interior, a început să se producă o criză pe care niciun succes nu a putut-o ascunde. Oamenii au început să vorbească. Pe străzi, pe rețele, prin cafenele. Și-au amintit de Slatircoglu, tânjeau după zilele în care Halil Ibrahim i-a emoționat cu adevărat. În cuvintele lui era nostalgie, dar și dezamăgire. S-au întrebat cum ar fi putut cineva cu atât de mult talent să se îndepărteze atât de departe de esența lui. Și la fiecare întrebare, Halil Ibrahim și-a înfruntat cel mai mare dușman, propria sa conștiință. Nu este ușor să privești înapoi și să recunoști greșelile. Cu atât mai puțin când deciziile au fost luate din impuls, seduse de promisiuni de măreție efemeră. Dar Halil Ibrahim a început să o facă. Să se întrebe când a încetat să mai fie acel tânăr plin de pasiune pentru artă. A început să se întrebe dacă deciziile pe care le luase, oricât de raționale ar părea la acea vreme, le-au condamnat la o singurătate pe care nici măcar succesul nu o putea umple. În liniștea dressing-ului său, a căutat răspunsuri care nu au venit. Regretul este o umbră care merge alături de artiști care și-au uitat scopul. În cazul lui Halil Ibrahim, regretul a devenit singura lui companie. Titlurile și flash-urile nu mai erau necesare. Adevărata judecată a fost în inimile publicului și acea judecată a fost necruțătoare. Pentru că atunci când sufletul artei este trădat, pedeapsa nu întârzie să apară. Și în acea tăcere, aplauzele încetează să mai aibă sens. Astăzi, Halil Ibrahim trăiește în acel spațiu intermediar dintre ceea ce a fost și ceea ce ar putea fi încă. Cariera pe care și-a construit-o cu minuțios este șocantă din cauza deciziilor care au dat prioritate banilor în detrimentul entuziasmului. Dar mai este timp să recuperăm o parte din ceea ce a fost pierdut. Dacă poate să-și găsească din nou adevărul, să-și accepte greșelile și să nu mai vadă relațiile ca pe niște contracte, poate că va atinge din nou sufletul publicului. Pentru că până la urmă, arta are valoare doar atunci când vine din inimă. Pascali